la carburator. Acum știți cum se desface, că am mai făcut video.
Gata, carburatorul curățat, ulei schimbat, prima cheie o ia. Bine, bă! Foarte putere să bag picioare. Mică și fără șoc, nebunul. La roba. Dă-ți, Johnule. Ia să nu curge nimic pe aici. E bun, poate miroase aici prima polire. Și s-a făcut.